Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Desigur, trebuie să vă mulțumesc tuturor din suflet pentru mesajele frumoase, pentru like-uri, pentru distribuiri și pentru simplu fapt că sunteți alături de mine la fiecare lectură pe care eu o public. Desigur, vă îndemn pe cei care nu s-au abonat încă, dacă rezonează, dacă vă plac lecturile acestui canal, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și de asemenea nu ezitați, lăsați un like, distribuiți sau lăsați un comentariu. Oricum trebuie să vă mulțumesc tuturor din suflet pentru toate aceste lucruri care fac ca acest proiect pe care eu l-am început aici pe YouTube să prindă contur și să se dezvolte și în felul ăsta să mărim această frumoasă comunitate a florilor de lotus. Bun, dragilor, azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Nu uitați, desigur, sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți viitorul, așa că, dragilor, luați decât acele informații, mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Desigur, puteți completa această lectură urmărind celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, luna, Venus, și care vă pot aduce informații suplimentare. Bun, dragilor dragi, și avem prima energie. Rămâi deasupra zilelor întunecate ale vieții, ai încredere pentru că lumina întotdeauna se întoarce. Dragilor, apare acea necesitate de a face ordine, poate în viața voastră, poate într-un anumit aspect al vieții voastre, da, într-o anumită situație. Se pare că sunteți destul de răbdători și încercați așa să vă planificați cât mai bine. Un rezultat se pare că va începe să devină vizibil și asta cumva te va face să-ți dai seama că ești pe drumul cel bun. Ce ar mai putea fi de spus? Că e posibil cineva de la distanță să vă ducă grijă așa și să se intereseze de voi. Această carte în mod special îmi transmite o energie de, în afară de faptul de a avea răbdare, să nu te lași doborât poate de evenimentele din ultima perioadă, evenimente poate negative, și să ai încredere că întotdeauna, indiferent cât de lungă este noaptea, va veni, la un moment dat se va face lumină. Va veni și zi. Mergem mai departe și avem trăiește rebel și creează-te pe tine însuți și propriul tău univers. Este un îndemn. Știu că la voi poate că nu prea se verifică fiind un semn de foc, e mai mult pentru zodiile de aer, dar este un îndemn de a trăi, cum să spun eu, ieșind oarecum din tipare. Poate unii dintre voi au trecut printr-o perioadă în care trebuiau să respecte strict anumite reguli și vă plăcea, nu vă plăcea, cumva trebuia să urmați cursul. Dar iată că vine o perioadă în viața voastră în care te poți bucura de acele mici, poate prostioare pe care, nu știu, poate le făceai în tinerețe sau în adolescență. Mă refer la prostioare, dar nu prostii mari. Cumva o situație care te va face să faci lucruri care poate nu le-ai mai făcut de multă vreme, nu știu, să-ți schimbi coafura sau să schimbi culoarea la păr, să o faci mai îndrăzneață sau să-ți cauți poate un obiect de vestimentație un pic mai îndrăzneț sau, nu știu, să faci ceva un pic ieșit din comun care să te scoată în evidență. De asemenea, aș mai vrea să spun că ne vorbește foarte mult și de libertate.
da, de schimbare, de a fi curios, de a avea curaj, de a trăi noi experiențe și noi schimbări. Dar un lucru foarte important, de a fi flexibil, pentru că în momentul în care accepti lucruri pe care poate nu le-ai mai făcut până acum sau nu le-ai mai făcut de foarte multă vreme, în felul ăsta, de fapt, tu încerci să te adaptezi unei noi situații, poate unei noi relații, de ce nu? Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce energii, mesaje, sfaturi vin pentru dragii mei din Săgetător pe partea profesională. Să vedem ce ne spun cărțile în viața asta a activității profesionale. Haideți să vedem. Și avem vina, avarul și lenea. Dragilor dragi, se pare că e posibil să fi avut o situație în care tu îți imaginai un lucru și de fapt realitatea era cu totul alta, pe planul ăsta profesional, pe planul muncii. Avem avarul, da? Sau zgârcitul, mai pe înțelesul tuturor. Care despre ce ne vorbește? Păi ne vorbește despre a-ți îndeplini un obiectiv. Nu știu, ori anumite îmbunătățiri apar așa la locul de muncă, ori poate vei găsi într-un final un job, cumva greu ăsta care încet, încet va trece. Aș mai spune că chiar dacă unii poate au deja un loc de muncă, este destul de stabil, chiar dacă poate pentru unii dintre voi nu prea vă place așa de tare jobul ăsta, dar este bine plătit și atunci, chiar dacă nu-ți place, ai un motiv să stai în respectivul loc de muncă. Și cum vedem aici și lenea, care ne vorbește foarte mult de, nu știu, poate aștepți vreo avansare sau aștepți poate, nu depui foarte mult efort. De ce? Pentru că poate aștepți un post în urma unui interviu și cumva știi că se va termina într-un mod foarte pozitiv și în felul ăsta și așteptarea ta să termină, cumva nu depui foarte mult efort, da? Și practic când ți-ai dat seama că de fapt realitatea este cu totul alta și uite, te-ai agitat degeaba pentru nimic, cumva stai liniștit în banca ta. Pe partea asta profesională aș spune că totul este destul de stabil. Unii dintre voi chiar țineți cu dinții de un post, chiar dacă nu vă place, dar dacă ies bănuți, nu mai bine. Haideți să vedem pe partea materială ce surprize avem, ce mesaje, energii, sfaturi pentru viața financiară, în aspectul financiar, material, pentru dragii mei din Săgetător. Haideți să vedem. Și avem vocea interioară, lupta și concluzia. Dragilor dragi, pe partea asta a bănuților, aș spune că vă folosiți foarte mult intuiția. Nu știu, poate unii dintre voi, de ce nu, posibil să fiți interesați așa de anumite ritualuri, anumite lucruri pentru a atrage bani în viața voastră. Cumva aș zice că există posibil o persoană care să nu fie total cinstită cu tine în ceea ce privește partea financiară. Iar asta pe tine te va face oarecum un pic să fii un pic așa mai impulsiv, să te lansezi așa în forță.
Doar că încearcă să te ponderezi, încearcă să-ți păstrezi răbdarea. De ce? Pentru că avem o concluzie. Avem o finalizare definitivă a unei situații materiale. Dacă vorbim de dificultăți, ele oricum parcă se pune așa ultima piesă de puzzle și aceste dificultăți încet să dispară. Da? Și vine o perioadă de stabilitate, poate un câștig, nu știu, venit în urma unei vânzări, cumpărări de ceva de valoare. Ori o persoană care cumva a încercat așa, o persoană, nu știu, zodiile de aer, dacă vă spun ceva, Gemeni, Balanță, Vărsător, care a încercat să te cam ducă cu zăhărelul, poate să fi vândut ceva și ție să-ți fi spus o sumă și de fapt a fost altă sumă, da? Dar vei completa aceste informații, vei căuta informațiile, vei pune cap la cap și se pare că vei trage o linie, vei trage o concluzie. Dar așa, per total, pe partea financiară se pare că lucrurile nu merg atât de prost sau știți cum e, nici prea, nici foarte. Da, bănuți sunt, da, apare o stabilitate. Haideți să vedem în viața amoroasă, în viața sentimentală, ce ne spun cărțile pentru următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Haideți să vedem. Și avem participare, flux, simplu și obișnuit. Dragilor, trebuie să vă spun că unii dintre voi e posibil să participați la un eveniment. Un eveniment important, posibil la o întâlnire cu cineva, de unde puteți începe chiar o relație foarte bună, bazată pe sentimente, pe emoții și unde cumva nu va fi o relație foarte complicată, va fi una chiar cu foarte multă simplitate, fără multe complicații. Ce aș vrea eu să vă spun că dacă vorbim de cei care sunteți într-o relație, apar îmbunătățiri. Da, cumva apare această reînnoire de sentimente. Nu știu, poate plecați într-o călătorie, poate celebrați ceva în familie, posibil. Ce ar trebui știut este că trebuie să aveți totuși mare grijă, să nu neglijați relația, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, din cauza muncii. Da, faceți-vă timp pentru cel de lângă voi, pentru cel drag vouă. Da, și în felul ăsta să găsiți așa un echilibru. Nu trebuie să fie neapărat ceva extravagant, da? Nu știu, dacă sunteți domni, culegeți o floare, faceți lucruri mărunte, lucruri simple, dar care au atât de multă importanță. Da? Și chiar și doamnele către perechile voastre, da? Orice lucru simplu de multe ori cântărește mult mai mult decât poate orice alt obiect scump. Acum, dragilor, vreau să vă gândiți la persoana voastră care vă interesează, la persoana dragă vouă sau la cine vreți voi, o persoană de interes la care voi vă gândiți și haideți să vedem ce mesaj ar vrea să vă transmită și poate nu are curaj sau poate pur și simplu nu mai poate. Voi scoate 3 mesaje, voi puteți să vi le alegeți 1, 2 sau 3 sau pur și simplu să lăsați intuiția să vă ghideze. Așa că, dragilor, haideți să vedem ce mesaj vrea să trimită persoana de interes a săgetătorului către săgetător. Și avem primul mesaj. Ce am făcut să merit o persoană semenție? Primul mesaj. Al doilea.
nu pot vorbi cu tine în acest moment. Imediat a sărit. Se va schimba oare ceva? Sau acest lucru se va schimba oare? Bun, dragilor, acestea sunt mesajele. Aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Vă doresc să aveți parte de multă claritate în gânduri, de multă energie pozitivă. Nu uitați, lăsați un comentariu, dați un like, abonați-vă dacă n-ați făcut-o până acum și poate ați rezona cu această lectură sau poate vă plac pur și simplu lecturile acestui canal. Eu oricum vă mulțumesc tuturor. Până data viitoare când ne vom revedea, desigur, să fiți iubiți, dragilor.